Apropo de IMM-uri, ca să pomenim mai devreme, este acea schemă din 2020 inițiată de dumneavoastră de PNL, când era domnul Bolo și în locul dumneavoastră tot de la PNL. Și nici acum nu s-au terminat plățile la măsura 2 a acelei scheme de ajutor de stat COVID pentru IMM-uri. Au mai rămas vreo 3.000 de firme de plătit. Și ce s-a mai întâmplat? Că era vorba să se plătească din facilitatea REACT-EU prin Ministerul dumneavoastră, dar în cele din urmă s-a trecut totul, din câte am înțeles, pe bugetul de stat, 570 de milioane de lei și acum nu știm de ce nu se trece la plată. Ce se întâmplă? Nu știu cum să mă exprim ca să nu lezez sentimentele nimănui. Dar se spun multe lucruri și după aceea se pot face mai puține lucruri de obicei. Și în această situație și am mai avut și în acea situație suntem și cu proiectele pe gaze. Dar în situația asta, așa cum știți, banii vor fi plătiți, sunt de la bugetul de stat, într-adevăr, ei sunt în bugetul Ministerului Întreprinderilor Mici și Mijlocii și nu se pune problema, oamenii își vor primi banii. Ce avem în pregătire în momentul de față este, și cred că a și ieșit din dezbatere publică, ghidul este măsura 411 sau măsura 3, da, care va fi derulată prin Ministerul nostru, prin Programul Operațional Competitivitate. A ieșit ghidul în dezbatere publică. A ieșit din dezbatere publică. S-a terminat dezbaterea publică și când o să publicați? Să fie imediat cum va fi, nu vrem să ținem foarte mult lucrurile pe loc. În perioada următoare va fi publicat. Oricum, până undeva în luna iunie, programul trebuie să fie închis. Adică închis în sensul în care sunt semnate contractele sau plățile făcute? Mă rog, colul de proiecte închis, și toate, eu știu, companiile să fie declarate cele care au câștigat.